Wow, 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 wow. Eu sunt Daniel și astăzi postăm un nou clip de 1 vs 1 cu Ionuț. Ok. Play. Ok. Nu uitați de like, share și subscribe. Bă, nu ne scrie ceva. Te așa să scurt digitul. O să-l iau pe ăsta pentru că aș vrea să sar pe el. Da, salut! Salut și ție! Let's go! Mama și acest logo. Nu știu dacă am postat videoclipul ăla, nu mă țin minte. Okay. De ce am încă gadgetul l-am scos? Ok. Ok, l-am luat foarte bine, dar m-a lăsat în puțin HP. Nu este chiar atât de bine. Ok, aici nu o să sar pe el din cauza că pleacă. Are și el ultimata. Nu știu ce să... Pentru că cam știi să joc. Haide. Ok. Bine. L-am luat. Acum să stau puțin mai departe pentru că posibil să sară. Să fac asta. E destul de distractiv să joci cu Edgar, dacă știi. Dar... Vedeți? Foarte easy. O să dau un gadget aici. Ok. Nu știu de ce a sărit acolo. Dar, nu știu, mă descurc, cam îl iau. Și având în vedere că folosesc auto AM pe Edgar. Hei. Băi. Ok. Păcat că i-a dat nerf-ul ăsta. Bine, da, era și enervant Edgar. I-a dat nerf gen la heal și... Nu mai are la fel de multă viață. Bă, eu nu te faci de râs, bă. Ok. Prima rundă este câștigată de mine. Hai să trecem la următoarea rundă. Ok, am venit și cu următorul meci. El a luat Daryl, eu Leon. Să vedem ce va fi. Din cauza că e o legendară. El și-a luat un gadget destul de useless. Prima pe asta. Ok. Eu să joc, stai liniștit. Da, nu prea îmi face mie față star power-ul ăla din cauza că am gadgeturi. Așa că scuze fata, schizi. Ok. Cam așa sunt meciurile cu Ionuț. Bine, nu vreau să mă dau mare că câștig sau că e nab sau ceva. Hai. Pa. Ue, vii? Face schema. Deci ți-ai dat ulta în partea aia. E trist omul. Omule. Am range. Faci teaming? Bă, crezut că suntem prieteni. Eu am Leon cu range. Am crezut că e Byron. Acum e bot în locul lui. Acum cred că intră. Hai, bro. Hai. Bă, ăla-i botul. A doua rundă se pare că e a botului. Da.
Bă, nu e lui, oh my god. Ok. Hai să dăm și noi așa. Da, bun. Pentru următoarea rundă, nu știu ce să iau, dar vom vedea. Pentru următoarea rundă am luat Colt. El a luat Byron. Am luat și un gadget care e useless. Hai să-l dăm totuși că este useless. What? Dar i-a dat buff. Înainte nu dădea atâta damage. Opa, aici o să fac schema asta. Uai, de ce verifică tu fișul ăla? Nu m-a văzut sau ce? Ok, l-am luat. Acolo. O să mânce. Nu, de ce am făcut asta? E greu aici. Ok, da, l-am luat. Se pare că din 2 hituri. Da, dar totuși Colt îi dă counter lui Byron. Așa că nu știu ce să zic. Acolo am dat o ultimată destul de proastă. Ok. Și-a dat ultimata pe el ca să dea heal. Alea sunt. Ok. O să încerc să joc destul de safe. O să stau aici. Bine. Eu nu o să te uiți la clipurile mele să înveți să joci. Da, și el din 3 hituri mă ia. Deci, da, eu îl iau din 2 hituri. Dacă le dau și corect. Am avut lag, dar l-am luat. Sunt fericit. Ok, da, noi avem steluțele. Stați liniștiți. Următoarea rundă e câștigată de mine. Trecem la următoarea rundă. Bun, am trecut și la următoarea rundă. L-am păcălit că nu filmez, dacă încolo filmez. Ok, pentru că nu mai vreau să stea. Bă, de ce nu mai vrei, băi? Ia, poate luăm? Dar și-a dat gadget-ul. Ce urât. Dar faza e că și el din 2 hituri mă ia și Piper asta e cam înceată. Cu mersul ei cochet. Unde e ăla? Come on! Come on! S-ar putea să fie runda asta a lui. Eu nu o să sar. Să merg așa. Mai întâi să verific așa. Ok, l-am luat. Bine. Sper să nu fac videoclipul ăsta cam lung. Ok. Ce să fac? Nu, o să mai aici. Bă, nu? Wow. Gata. What? Nu, da. Te rog. Wow! Mama, ați văzut cum l-am luat? Wow! Și din nou, wow. Să stau aici. Wow! L-am luat. Încă o dată. Hai să-l așteptăm aici. Nu, de ce nu m-am dus în față? Da, m-a luat. Da, ok, am dat niște hituri destul de bune și el este câștigătorul. Sperăm că v-a plăcut episodul de azi. Nu uitați de like, de share și de subscribe. Eu am fost Daniel și ne vedem data viitoare. Pa!